nu pierde timpul cu explicații. Oamenii ascultă doar ceea ce vor să audă. Când ai picioarele obosite, du-te înainte cu inima. Cine vrea să admire curcubeul, trebuie să iubească și ploaia. Dacă fac exact lucrurile pe care oamenii le așteaptă de la mine, voi cădea în sclavia lor. Ca să-L întâlnim pe Dumnezeu, e destul să privim în jurul nostru. Găsește curajul de a fi tu însuți, chiar dacă încă nu știi cine ești. Dacă nu poți sta lângă un om când îi este greu, nu ai dreptul să stai lângă el nici când îi este bine. Oamenii vor să schimbe totul, dar în același timp ar dori ca totul să rămână la fel. Ajungi la final, oamenii râd de temerile care i-au chinuit la început. Dacă trecutul nu te mulțumește, uită-l pe loc, alcătuiește-ți o nouă viață în care să crezi. Iubirea este adevărata energie a vieții. Nu uita, apusurile minunate au nevoie de cer noros. Miracolele nu au nicio explicație, dar apar în viața celor care cred în ele. Într-o zi, te vei trezi și vei constata că nu mai ai timp să faci ce ți-ai dorit. Fă ceea ce-ți dorești acum. În răzbunări putem deveni egal cu dușmanii noștri. În iertări însă, putem deveni mai înțelepți decât ei. Uneori viața îi desparte pe doi oameni doar pentru ca ei să înțeleagă cât de importanți sunt unul pentru celălalt. Rămâi nebun, dar poartă-te asemenea oamenilor normali. Ia-ți riscul de a fi diferit, însă învață să o faci fără a atrage atenția. Fiecare zi din viața omului este o noapte întunecată. Nimeni nu știe ce se va întâmpla în următorul minut și chiar și așa oamenii merg înainte, pentru că ei cred, pentru că au credință. Inima îi sursură la ureche. Fii atent la locul unde vei plânge, pentru că în acel loc sunt eu și în acel loc se află comoara ta. Nu te înneci pentru că ai căzut în apă, ci pentru că rămâi sub apă. Omul trebuie să-și aleagă și nu să-și accepte destinul. În dragoste, nimeni nu poate răni pe altcineva. Fiecare dintre noi este responsabil pentru propriile sale simțăminte și nu poate învinovăți pe altcineva pentru ceea ce simte. Câte lucruri am pierdut din teama de a nu pierde? Norii sunt râuri care cunosc deja marea. Posibilitatea ca visul să-ți devină realitate face ca viața să fie interesantă. O femeie care vrea sex poate fi recunoscută doar dacă ea își dorește asta. Visele sunt limbajul lui Dumnezeu. Dacă ai curajul să spui la revedere, viața te va recompensa cu un nou salut. Nu realizezi cât de puternic ești până nu experimentezi iertarea. Iar dacă victoria nu va veni de astă dată, va veni data viitoare. Și dacă nu va fi data viitoare, va fi mai târziu. Cel mai rău nu este să cazi, ci să rămâi căzut la pământ. Nu este înfrânt, de fapt, decât cel care renunță. Toți ceilalți sunt victorioși. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să lași un like, să te abonezi la canal și să scrii în secțiunea de comentarii citatul favorit. Totodată, dacă vrei să susții acest gen de conținut,
Te așteptăm să ne urmărești și pe celelalte platforme ca Instagram, Facebook, TikTok. Îți mulțumim pentru vizionare, iar până data viitoare nu uita, te rog, stai puțin pe gânduri.